salutare tuturor și bine v-a regăsit. Ia uite mă, ce aici? Și de-abia a început episodul și ăsta și-a găsit-o. Nu mai contează. Da. Foxy momentan nu e activă, scrieți comentarii dacă mai vreți ca Foxy. Și Au, da. bă, nu pot să intru în casă, așa. Au, bă, mă blochează ușa. What? Și el, ca început Raul, câte like-uri vrei să mergem la acest video? 25.000 de like-uri. Nu se poate, nu pot să intri ca nevasta. Știu, dar doar te-am întrebat așa. Bă, nevasta e română? Hă? Nu știu. Fata aceasta este română? Româncă. Da, știu. Și asta este noua noastră căsuță. Aici avem bucă de mai garaj. Nu-i garaj, ăsta aici să punem mașina. Da, mă. Și eu, când era aia, avea mașina asta, bă, și eu nu am observat. Ia uitați, avem o bicicletă, mișto. Și, da, acum, hai să mergem în această căsuță. Minunată. Și acum, înainte de a începe acest episod, să mă gândesc eu. Ca Raul, bă. Ca Raul. Așa. Da, dacă vă place episoadele cu Brookhaven, scrieți comentarii. Adică orașul meu adevărat. Că este adevăratul meu oraș. Nu-i așa, Raul? Da, bă, da. Adică ăsta... Bă, să nu te uiți la mine, sincer. De ce? Pentru că se va întâmpla ceva. Ce? Te așa nu din nevasta. Deci hai să prezentăm casa, dar înainte să se prezinte casa, mai v-am zis odată. Deci, aici avem o terasă și pe această terasă, mai țin minte când puneam eu chestiile alea? Bă, stai un pic, sunt ca o nevasta mea, știu. Coboară jos. Poți să spui să iei unde vrei tu? Bă, că prea mișto. Cu dracu. Cum e lucrurile, toate lucrurile alea? Ce să-mi pun eu? De-abia aștept să-ți arăt cum se folosește asta. Și gândește-te că tu nu știi și eu știu. What? Adică tu ai cunoscut pentru prima oară Brookhaven, nu? Tu l-ai cunoscut. Nu mai înțeleg Nu nimic. știu cum înainte cu el. S-a lăsat acum update-ul. Bă, deci eu gândește că eu nici n-am vrut. What? Dormitor la parter. Bă, tu ai aceeași casă ca mine? Da, păi, și eu am luat-o. Deci hai să deschidem ușița și să vă prezentăm casa. Aici avem un televizor. Nici eu nu știu, da. Se cam în mână acel item șmecher. Hai să primim televizor. Aici avem televizor, aici avem de... ce m-a speriat de delfini ăștia. Uite, ăsta e Raul. Bă, azi putem să mergem la... Club. Aici avem canapeaua, fain frumos, sau așa, relaxant. Și da, dacă vă place această casă, nu uitați să apăsați un like. Și da. Aici nu avem o masă, din păcate. Aici avem fotoliul ăsta comod, foarte comod. Aici avem elefanți. Delfinii noștri. Hai să închidem televizorul. Nu te baci acolo jos, că nici eu nu știu. Deci da, aici să la televizor. Ce? Aici nu e nimic. Aici avem... Ce acolo sus? E un geam. Aici ne avem al nostru calculator. Aici avem sertare unde să punem sertare. Sertarele unde punem toate chestiile în această item. Așa. Deci avem calculatorul nostru. Ia uitați. Calculatorul nu vrea să-l las deschis că se ia curentul. Aici avem scaunul meu. What, are Lambo? Are... Ia, afară? Da, bă. Ce Lambo? Mișto? Roz. Șmecher. Ia furan. Și zice ei. Vezi că te aud. Ce? Ce mișto? Zice n-ar fori. Nu bă, nu pot.
M-am zis că nu faci din astea. Bă, Bă, mi-e fără nevastă, ești afară. nu, e... Spune-mi nevastă ta, ia să iese afară. Așa. Îmi blochez mașina. Cum adică nu sunt din ăla? Că nu mi-o furi. E, bă. Așa. Îmi blochez mașina. Așa. Ai zis să nu ți mai aduc să lăs acolo. Așa. Stai, eu am tak frumos. Iartă-mă. Așa. Să dăm o leacă. Poate vă întrebați ce s-a auzit. Raul a venit un om și a zis, bă, ia să mă dai eu nevasta sa. Și Raul a zis, cum adică te-ai prins? V-ați prins? Deci chiar așa a fost, pentru că voi nu puteți să vedeți. Eu mă uit pe telefonul lui acum dacă vreau și voi nu Tablete, puteți. bă, încă n-am telefonul. Da, nu contează. Mi ajunge mâine. Aici avem sobă, ia uitați. Ce sobă bună. Bă, asta e Nu are băiat, bă, internet. face joc cu mine. Ce iubita ta? Bă. Bă, ce bine stă Gata, bă, lambul hai. ăsta aici. Hai, bă, în club. Ce bine stă Hai în club, lambul bă, s-a ăsta deschis aici. acum. Burcheie, bă. Treaba ta. Pa. Cum adică e? Uite, bă, eu am intrat în el, uite. Știu. Eu nu vreau la club. Ioana cu bani, bă. Să-ți dau și un încet. Ia uitați ce frumos e ce am uitat în oglindă. Fac duș. Bă. Asta e casa mea, nu? What? Nu spune că eu ți-am pus la bula. Cine în curte? Nu, n-am făcut nimic. Nu ți-am pus la tine. Cum să spun la tine lambu? Doamne. Bă, fii atent, mă dau, uite, mă Bine că dau l-am stica, deblocat bă. acum. Am blocat laptopul, domnule. Deci da, unde eram? Hai să ne spălăm pe mâini, așa. Hai să acum să ne spălăm. Da, mă, da, aici avem noul nostru. Bă, am crezut că l-am lăsat deschis. Stăm aici pe WC-ul. Spre acela club acolo. Mama, dar eu nu am baterii să dau. Aici avem un... Nu ești ca în Roblox, Sara. Bă, ce naiba? Bă, cât să aici, mă. What? Stai că vin și eu. Eu sunt mai mișto, îmi dau rețe la caracter. Uite cum ăsta. Un lambul meu în față. A murit pentru un italian. A murit un italian. Ce, bă? Ce acolo? Și Dana? Stai că pun în club toate chestiile mele, mișto. Pun sif. Ești, bă? Da? Bă, vezi că sunt două aici pentru tine. Bă, uite un pic. Bă, ce cauți acolo, bă? Nu caut nimic. Nu caut o... Ia. Nu l-ați văzut nimic. Într-o oră. Într-o oră se închide. Faceți concretar! Da, mă, da!
să caut eu. Ia uite. M-am nebunit. Dar frate, o nu. Bă. Art. Eu am lăsat alea acolo, vai. S-a șters, nu? Bă, da, unde e? Cine e fata aia? Ce șmecher a fost la club, nu? Cu Lamborghini-ul ăsta în față. Deci, până la urmă unde e? La mine sau la tine? La mine acum. Acum pot. Eu vreau să dorm. Bă, ce șmecher a fost la club, nu? Nu mai știu care mi-e casa. Dacă e la Lamborghini în față, nu e a ta. Avem aici... Avem aici un covoraș. Ce bine e aici. De ce, bă? Vreau să se folosesc o casă. Nu a mea, nu? Bă, uite, are un G-Class. Ce vrei? What? Bă, Mm. s-a intrat în casă? Da. De ce? Ia. Da? Că am lăsat ușa deschisă. Nu! Raul, îți dau bloc! Nu mai! Raul, îți dau bloc, serios, mă jur pe viața Stai mea. un pic, bă, că vin înapoi, mă duc să mă trag pe aici, da? Îți dau bloc! Bă, mică, vin înapoi. Îți dau bloc! Uite, mă întorc, Nu stai mă așa. fă să dau bloc. Nu mă fă... Să mă întorc acum, uite eu. Mă, ce ca lumea se simte. Stai, Zice cum arată acolo. înăuntru? Bă, Da, nu, wow. intră. Să schimbi și culoarea la labo. Intră. Au. Ca unde e? Nu știu. Nici nu știi să conduci, vai de capul tău. Nu Bă, știu au să... intrat în casă la tine? Da? De ce? Uite pe camere. Stai să... Așa. Da. Da. Așa, resume. Lasă afonul, hai, tată. A ieșit, gata. Știu că am luat-o eu. Trezorul închis. L-am închis eu. Da. Ia-o la mama, sus. Ce face? Face și ea o casă? Mm. Joc camera. Bă, sunt prea multe case la fel. Ia uitați, aici avem multă mâncare. Cuptorul nu vreau să-l deschid. Ce ăsta? Și ăsta, aici spăl vasele. Dacă vreau pot spăl și aici vasele. Aici. Cred că n-am prosop, dar nu contează. Bă, îți văd din casa ta! Dacă se duce cineva la baie, vai de capul meu. Aici avem o măsuță din lemn cu foarte multe scaune. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vreo 7 scaune, cred. Da. Și asta este toată casa. Nu toată casa, în mijloc, ca să vedem în jos. Avem basket, pot să mă joc cu basket. Mă luam mingea. Ia uitați. Să vedeți cum arunc. S-a dat bloc. O banană. Sigur n-a vrut, bă. Da, asta zic și eu. Asta cred și eu. Nu știu, bă, stau.
Aici avem... Da, vezi câte au, nu mă mai fac aia. Aici avem scaune. 3 scaune, cred că oamenii sunt putem fac. Și mișto, ești nebun? Yes, fix prin coș. Când noroc o să ai. N-am zis nica de client. Bine. Bă, știi cum am făcut? La coș? Așa, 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 așa. Când noroc o să ai. Asta va fi pentru niște fete. Dar hai să... În telefonul, vreau să comand ceva. Unde e bă telefonul? Aici e. Hai să comand. Așa că eu voi merge sus. Și până atunci stau la televizor. Am dat comandă. În televizorul și hai să ne uităm. Oare când va veni? Mă duc să mănânc ceva, că mi-e foame. Eu dau bani, bă, și tot așa am rămas. Eu mă fac să vin cu ea, dar nu pot. Nu dă bani. Beau Coca-Cola. Și din asta. Și normal că și pizza. Congelatorul e bătut în cui. Nu pot să deschid. Poate a venit. What? Deci avem o măsuță, un albastră, albastru deschis, da, asta e albastru închis. Și masă șmecheră, are picioare, da, asta e pentru copii. Deci cum s-a schimbat covorul? No, nu mă pare distracție, ești nebun? Hei, ies un pic cameră. Bă, ce faci tu, bă? Cum n-ai, bă, te-ai uitat? Stai ăla. Te-ai uitat la ea? Cum n-ai, bă, te-ai uitat la ea? Băi, Raul. Raul, uite-mă. Cine ești tu? Bă, eu plec, bă. Voi stați acolo. Nu se aude. Nu se aude. Ce se placă acolo sus? Nici că nu o să întreb ce s-a întâmplat. What? Oh, nu. Nu, bomba asta! Bine că am șters-o, că mai vreau să aud aia. Bum. Voi ce faceți voi acolo? Și m-a speriat doamna multă că și stă aici. Bă, m-am pierdut pentru un copil. What? Nu vezi? Lasă-i aici. Scrieți comentarii dacă voi m-ați văzut. Deci că a intrat în casă la tine. Cine? La banana. Oricine ar fi. A, vreți în casă? Veniți. Nu, bă, nu. Mi-a dat bani. Mi-a dat bani, fraiere. Dau bloc? Da, mi-a dat bani. Așa fugi? Îmi dai la prietenul meu bloc. Așa o să fie. Mă iubești acum? Dacă îmi dă înapoi 9 bani, da. Bă, domnule, ce faci? Nu poți să intri, eu nu poți.
Florin, ca să mine. Cum arată? Vreau să văd ce e sus. Că am văzut aici că poți să vezi și sus. Wow! De ce perete așa acolo? Ce plata asta? Bă, îmi plată și un brad acolo, ești nebun? În bec, bă, vreau să închei becul, bă, că vreau să dorm. Așa. Ah! Da, acum! Ah! Cineva la mine în casă? Oh! Mă văd pe mine cum dorm. Da, nu cred că nimeni. Sertar. Tiftul. A plecare! Nu, am crezut că pleacă singur, dar nu poate. Din păcate. Eu nu cred. Nu cred. Cum se vede tot hotel scrie acolo. Ce mai avem, mă? Dar unde e safe-ul din casa asta? Safe-ul meu, adică. Cănescu și ce camera copcilor. Nu știu dacă apăs pe planta asta. Cred că nu, dacă apăs, nu contează. Nu știu că buruză. Să îmbut. Poți să intri. Hala, m-am dus pe mine. Îți dau o încercare, aici e safe-ul, dacă vreți să furi. Lamboul meu vrea să-l văd. Am și uitat de Lambo și ne... Nu mai e. De ce? Și-l lua pe fiecare înapoi. O ieșit. Dar nici nu cred că știa că... Bă, pa, nu mă spun. Sărvă. Unde te duci? Nu plin. Da, unde te duci? Nu, și mă plin. Nu stau. Du-te. O păcat zici. Unde-i casa mea? Ce arată așa? Cred că am zis albastru. Da, bună ziua! Bine că nu-mi cer să mă... Știi cum poți să faci pietică? Haha! Hupa! Mă gata, tu gata. Bă. Gata. Ești nebun la care faci ce să... Nici nu mai contează, nu mai... Ce faci, domnul copcel? Raul, ia tu la jos de mașină. De ce? Ca să arăt o schemă. După aia. Mele, mă! Cine ai văzut? Erau două. Asta e a mea. Ce faci? Da? Am început cu banii, ca șmecheria mea. Te rog, nu dăm bloc. Sau nu poți să dai bloc acum, nu că are casa.
ce? Este rezolvată pe ta, nu? Hai, ce înseamnă? What? Ce înseamnă, bă? Bă, scocchi în casa mea. E gâhâtă, ce înseamnă? Cred că înseamnă ceva rău, nu știu. Asta era ta? Să nu mai ai tu, nu? De ce? Bă, nici mă... De ce mi-ai dat bani? Dacă tu mi-ai dat bani, eu îți dau asta. Love! Asta ziceam și eu. Love. Nu contează. A luat. Nu live. De ce scrie live? Gata, m-am dus de coadă. Nu spune. Și casa asta. Chiar. Și chiar. O să le fac. Și eu înapoi. Ce faci, nu a mea? Nu am uitat că am niște treabă. Și vin înapoi. Ce frumos Ai ești. mai stope, da? Bă, vrei? Hai. Șmecher ești. Frumos, că arată mișto, că îmi place foarte mult căștile. Ce a zis? Nu știu, dar... Ce zice? Stai, să fac un cadou. Niciodată la nimeni nu i-am dat chestia asta. O pisicuță i-am dat. Ce zici? Îți place? Pisicuța mea? Am găsit și eu o pisicuță pe stradă. Ia uite, am și una. Ce zici? Îți place? Ce bine e! Ce face? Nu! Cred că trebuie să punem la pauză de la videoclip. Ui, oh! Explicați așa. La la li... Ieșit. Cred că se șterge acum cu prosopul. Ah, da, se șterge cu prosopul. Cred că se șterge cu prosopul ăla. Bă, nu sprătei. A, ba, da. Vălei. Da, vezi că... Da. Bă, ce șmecherii. Nu erai de să dau. Nu am reușit, bă. Mă luat. Acum vrei să dormim, nu? Da, bine. Dar ce se întâmplă? Uite că m-a luat așa. Nu m-a dus. Mulțumesc! Mi-a dat boletul din safe. Dar nu spar niciodată. Nu sunt băiat cu minte. Nu mai tu poți, eu pot. La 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 la. La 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 la.
Fraților, deci dacă vă place de această iubite, apăsați butonul de like. Deci da, ce-a zis? Hang. Nu știu ce înseamnă hang. Deci că nu știu engleză, bă, n-am înțelegeți, dar știu câteva cuvinte. Love, știu. Pup înseamnă că nu mai contează, da. E prea bine. Deci mi-a luat pisica, nu contează. Știu așa, prinsul ăla. Ce-a zis? Ah! Liachi. Așa. Să-ți văd dacă mă acceptă sau i-am dat. Da. Acceptă. Use. Nu cred că mă acceptă. Ori nu mă vrea, ori nu știe că nu sunt eu. Loc. Un bloc. Nu cred că vrea. Ce m-a speriat de fața ei? Ce? Stai fizică acum. Ce? Vezi că mi-a dat bani. Doamne, ce m-a speriat. Ori și-a dat din greșeală, ori plânge. O. Ia să vedem. Ce să zic? Îi zic asta? Da, trebuie și. Ce mă? Nu mai pot. Nu mai pot. Mi-a zis că vreau să fim împreună. Păi frate, suntem. You. Ce-mi zice? De ce eu? Hang. Frate, ce înseamnă hang? Hig. Ai zis cum vreau să mă dau joc? Nu mai contează. Ce? Nu dai tu, nu? Nu mă păcălești. Gata. Da, deja asta, da.
Hig. Cin înseamnă hig. Poate ceva pe aici? Nu, vreau la verde. De asta. Ce să fac eu? Eu am mișcat și filmez. Dar nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place acest episod. Ce mai e așa? Cum om? Intră în mașină. Sau în motorete, ce-o fi? Pune și tu. Oh! Hai. O să vii. E bine? Copilul ăsta. Hai da! Ne mergem, bă. Bă, dar unde mergem, bă? Poate vă întrebați unde e Raul. Raul s-a dus în viața reală. Adică a fost plecat în viața reală, dar vine înapoi, nu vă temeți. A, ba nu! A, e pe server, acum am văzut. A, el s-a dus la bancă să jefuiește, fac ceva. Am eu bani, haide. Stai, ce-a făcut? Poți mai te rog? Uite, facem așa. Eu iau copcelul. Copcele! Stai cu minte. Haide. Nu trebuie să fiu.
Ah, ce bine e aici. Băi, eu tot uit că filmez. Scrieți comentarii că eu pot că am filmat. Stați o leacă. Ia uitați. Am pus și eu niște cadouri, ce? Îți place copcelii? Copcelii? Nu merge, bă. Ana, și-a luat o mașină. Eu conduc? Plecăm! Vreți acasă? Sau unde mergem? Plecăm altundeva? Bă, hai acasă. Mai pot. Bă, plictisesc. Copcelii? Se copcelii? Copcel prost! Gata. Băgați-o, copcelii, prost! Copcelii? Stai, copcile, o leacă! Acum. Așa. Copcel! Stai, o leacă! Stai, pe la copcelii! Copcelii? Nu mă fă să mor. Copcile! Nu mă fă să dau bani! Copcel prost! Acceptăm mesajul! Mai contează? Hai să mergem! Așa. Hai să mergem. Vreau să mergem la spital, Doamne. Clubul e închis, nu putem la club dacă vreți. Nu mergem. Ce m-a speriat cu dăm pistola. Ne oprim aici? Hai în casă și nu mai comenta. Da, ce vrei? Iarăși începem. Copilul stai acolo. Ce eu? Și când o să întreb.
Stai o leacă. Nu. Stai o leacă. Și m-a speriat. Mă rog, de ce mi-ai... Nu o să Katie. Fă! Nu mai pot. King Oliver. Ai venit? A scris în comentarii că a venit. Yaki. Mă duc la casa mea. Ce? Mă joci? Bă, mie mi-a dispărut casa? Nu știu. Zic mie mi-a dispărut casa când dacă m-am închis. Păi dacă ai închis, da, ți dispare casa. Și fata aia? Nu mi-a văzut? Nu, dar mi-a făcut eu iubire, am fost cu ea, după aia mi-a dat bani, nu mai sunt cu ea, da. Nu. Asta e căsuța mea. Deci mai ce o bancă. Ce bine stau aici. Aici putem să parcăm o mașină. Nu vreau trotinetă. Trotinetă, doamne, pe... Și avem aici o carte, nu-mi pun înapoi. Bă, ceva? Nu mă Dar nu ne trebuie nouă gagici, nu suntem acum gagicari. Îmi fac o asta. Da, mai ține-te-le. Așa, aici avem... Oprește asta. Așa. Aici nu trebuie un buton, aici puteți să facem grătare. Ce-mi Cum mă place filmez? mie. Da, Oh. mă filmez de fiecare dată. Și băie drăguț avem noi aici. Bă, dar nu vrei să-mi facem casă undeva mai mișto? Trebuie să caut un loc mai popular de atâta. Mi-a făcut casa, nu mai am ce face. Bă, eu sunt la 19. Casa ta unde e? Stai că mă duc să văd. 14. Să închid ușa. Gata, am închis-o. Bă, știi cum trebuie să te producezi ca la gagici? Așa, cu o pisică. De acum am aflat. Pentru că mi-am dat, bă, și mai abia și mai tare. Dar acum, nu știu ce a pățit, da. Păi mă trag pe Dai cu cartul. Și aveam și un copil fată. fac. Un raf mai mic. A, nu. Gata.
Gata, ia uite-mă. Ia uite. Și podul. Bă, și florile, aba nu, covorul, tot. What? E un copilaș care are jucării aici. Îi dau o pisică, bă. Poți să joci cu pisică. Stai aici, dar joc cu pisică. Vreau să eu văd această casă. Mă duc în casa mea, bă, să-mi fac acolo un birou cu laptop, cu tot. Bă, deci că mi-a dat bani, m-am speriat că nu știam că îmi dă. Doamne, ferească ceva, capul meu. Fix lângă televizorul să fac. Unde este? Nu, poți să spui și mașini. Un Lamborghini doar de post? Unde, bă? La ce casă? Ha? Nu, lucrurile alea, le ții minte? Un Lamborghini de post, nu-l conduci. Ia, mă. Ha? De unde? Învață, mă, ești pe mine, cum este? Te învăț, dar... Da. Stai să fac calculatorul. Așa, calculatorul sau laptop. Nu aici. E prea mică casa, o fac afară. Wow! Să vin în fața casei mele. Dar pot să vin. Bă, ce bun e viața. Știi de ce? Se arată de ce. Ah, ce... La ce casă ai? Casa asta mică, mi-am pus eu ăsta. Cum poți să-l pui, bă? Orice poți să spui. Pe chestia aia, știi când se spun? Când o să termin asta... Ia uite. Noua mea prietenă, să zice că sunt nu doar pe loc, gen doar pe Roblox și ta. Mișto! Sincer că te-ai întâlnit. Ce-am aici? Nu știam chiar atât televizor. Hai. O să pun televizor.
să pun televizorul. Deci este cel mai tare joc. În niciun caz aici. Raul, efectiv e prea de tot. Uite. Raul. Doamne, nici am spate să fie gaming-ul meu. Stai că pun aici și căsuță de pisici. Ce să mai poți să construiești, efectiv? Ca și nici că nu m-am gândit la asta. Nu cred că vrei să afli. Mergi cu aia, cu iubita, mai e? Ce trebuie ce fac, nu? Ia uite. Raul. Foarte ușor. Și poți schimbi și culoarea. Ce să mai pun eu? Un calculator. Uite aici. Cum nu și aici. Efectiv e prea de tot. Sunt afară și mă uit pe calculator. Azi îți câștiu casa asta? Dar poți face asta și afară. Pe drum. Ce nu murit? Mai prima oară când iubita îți cere din asta. Este prima oară. La mine s-a întâmplat, mi-au zis love și... Pipa Pig. Mă duc să fac duș. Nu spune că vrea să... Așa. Ce-a zis? Și asta. Ce să mai găsesc eu? Ce mișto pare ești, nemă? Îl șterg. Ce să pun eu? Microfon. A, așa pe jos. Mișto. Stai că eu nu trebuie să le pun pe jos. Așa. Așa.
că nu-mi plac cum stau aici. Așa. Păi, și prea mișto. Așa m-a pus. Așa. Gata. Gata. Așa. Și casa aveai tu. Numărul... A, gata, ia uite. Uite, e prietena mea. Vreau să-i arăt ce am eu aici. Ia uite la ce cât Bă, am. că să vorbim în română, că știi că-s român. Ah. Salut, bro, ce faci? Ce zice? Știi. A, știe? I-am scris prieten nou. De acum nu mai zic cât timp așa. Hai să merg acasă. Nu, pe aici să nu fac jocurile. Uite cum e trot. Nu contează. What? Cum n-ai bățe pus astea? Foarte ușor. Îmi băt mă și pe mine să mă rog. What? Poți mă jos el. Bă, de unde ți l-ai pus? Arată-mi, te rog. Te rog eu mult, arată-mi și mie. Asta e aoleu. Asta e ceva? Nu. Nu. Să mă uit la cu televizor. Să mă televizor. Bă, arată-mi pe de unde l-ai luat, bă. Știi, doar și doar așteaptă la acasă. Au, mă. Unde ești? Stai să zic, doar dacă... Încă găsim și noi pentru mine din asta. Da, da. Bine, dar prima oară să găsim. Hai. Că dacă ești tu hoț. Nu, că știi cum unde stai eu, am fost la frizerie. Nu avea ce faci, ți-am zis. M-am plimbat. Ți-am zis că vei cum e să te plimbi? Nu. Am vorbit cu Da, el. de era doar una. Da, dar mai găsim, hai. Nu contează La că două am trebuie una. să ne întoarcem, că vine mine. La unde ți-a dus? La muncă, că e paramedic. Eu sunt din asta de cursii. 2 ore. Nu, la 2, bă, ora 2. Dacă... Pe cât dură? Câte ori mai durează? Păi nu. Dacă nu găsim... 5 ore, mă. În 5 ore avem lucru. Dacă nu găsim... Deci uite cum facem. Ia-ți un skateboard și hai cu mine. Stai o leacă, că lag. Unde ești? Aici. Să moară dacă te văd. În spatele tău. Ah, hai da. Tu ai zis că pe mine contează. Băi, e prea mare lac și merge asta unde vrea. Hai la spital, bă. La spital? Mă iub. Da. Dar la spital sau fete? Da. Sunt pacient. Uite că sunt. Nu te dai la ea, ca să știu. La cine? La ea, care e 10 ani. Aproape. Da, ea e aici? Da, lucrează ea. Unde ești sub? Nu-i spune, da? Că nu mai-ți arăt nici de rău, mă duc singur. Bă, n-a trebuit, iau-te. Unde ești, bă? Eu caut. Spune dacă sunt pacienți, mai ales fată. Nu spune de ce, dacă zice, întreabă. Nu, bă, că după aia zice, tu te dai la altcineva? Nu mai zi. Nu! Zic că
Nu, bă, am trecut dacă are pacient. Ah. Ce zice? Nu. Nu. Hai da. Lasă pe când găsesc una singură. Ce poate e polițist ceva? Păi asta zic, stai așa. Că ele sunt de obicei la joburi. Mi-am găsit. Mi-ai găsit? Cum mi-am găsit? Deci, bă, la poliție. Da. Așa, stai băiat. Bă, hai la case, bă, poate să găsești acolo, hai. Dar să fie română. Româncă, da. Uite, Româncă. am urcat aici la deal. Ce casă? De fete. Este aici una lângă noi. Te băia, știi, da? Știu. Vine la... Am vrut la să... 52. Ui, asta era iubita care m-a trădat. Ce faci? Hello. Îmi spune că îmi dă bani cât omor. Pleacă, pur și simplu. N-are treabă cu mine. Nu știu, pe la casă nu-i. Bă, mai încearcă o dată, bă, dă-i flori, fă ceva. Nu, m-a trădat odată, m-a trădat. Bă, hai. A, caută, na. Crezi că aveai o casă în urmă. De băieți, ce? La club găsești multe. Dacă ar fi Stai deschis. băiat. Clubul deschis? Bă, este o fată aici. Unde? Da, ai pierdut-o. E româncă? Nu știu, băiat, stai, că n-am vorbit cu ea. Bă, știi ceva? Eu îi dau... Eu e Palica. Bă, să-mi spui, da? Eu vezi cum... Ezi Elite. Nu e a ta, nu? Eu mă duc la muncă. Nu e asta, nu? Bă, da, ea e. Fata mea. Nu mai contează. Bă, ne rep de la pe acolo la adopție în centru. Spune dacă ai Nu e văzut. româncă, dar e foarte frumoasă. Ia uite. Auto ce bine arată. Bă, te omoară aia. Mai avem una mică. Bă, stai acolo. Nu te mișca, unde e arcade-ul? Zi o poveste ceva. E româncă, nu contează că e româncă doar. Contează că e frumoasă. Întreabă în engleză. Gata, nu mai zi nimic. Hai, du-te, mă duc la nevasta mea, poate mă văd ca tantrebu. Mănânc. Pleacă de aici. Pa. Bă, îmi spui dacă ai reușit, dacă nu mai căutăm, mă. Ce-i asta? Hai să lucrăm. Bă, dar mi-e frică. What the fuck? Ce Ce? mașină am găsit? Ce? Hello. Salute. Bă, cred că e acasă, ia mă duc după ea. A? What the fuck, ce repede merge Lambo. Bă, doamne. Scuze. Așa. Bă, ce repede merge Lambo. Bă, dar bună ziua. Bă. După ea. Nu m-a văzut, nu? What the fuck, era un copil aici. Bună ziua. Bună ziua, ce faci? Bă, ce caută ăștia în casa mea, băgăm ce. No.
M-a luat. Bă, nici măcar n-a trebuit să-i zic nimic. Dar stai să dau pisica. Stai să dau pisica. Nu fă pisicuță. Stai să dau pisica. Cine ți-a dat bloc? Nu, eu i-am dat foarte greu. Iubea mea. Ai murit. Se va spăra. Mi-am dat la un bou acum. Bă, să vin înapoi ea. Nu, n-are voie. Bă, să vin eu înapoi. Cred că am găsit una. Sau? Mai bun. Nu? Sau n-am găsit, nu. Aș vrea eu. M-a dus peste cap. Raul. Nu spune. Nu mă uitam la ea, doar am vrut să-i dau. A luat-o, bă, ce să mai, să nu găsit altceva. Bună ziua. Nu, e prea urâtă. E prea urâtă. Prea orice fac, dar să nu fie urâtă, să nu fie but. Te bă că mor. Nu-ți place nimeni avatarul tău. Acum ați... Ce? Cum arată, doamne. Am o veste rea. N-am. Care-i? N-am găsit-o. Nimic. Nașpa? Nașpa, nu? Și ție nașpa. Și de ce nașpa? Că nu cred. Ai uitat cum. Nu cred că mai e nașpa. Bună ziua, bă. Nu mai pierd de bani ăștia. Îți vrei dumneavoastră? Nu. He. Pe unul l-a întrebat-o pe o fată despre ce avatarul meu și a zis ble ble. Voi unde sunteți? Ha? Unde sunteți? Ce cimitir frumos! Păi e unul care... Cum dracu dau bani? Raul! Stai, băga mea și picioarele în gura ta, de copil prost. Raul! Unde am ajuns? Raul! Raul! Nu dracu este, bă, frate. A, da, știu. De ce acolo? Nu trebuie că nu știu. Și spitalul, nu? Da, bă, știu că e cimitirul acela. Bă, dacă ai văzut. Bă, de ce dracu nu mergi să dau bani la băiat? Nu știu. Gata. Am dat. Raul, bă. Ești eu prost? Sau am băut prea multă bere sau... Nu văd eu bine. Sau doar un vis sau alte chestii. Katie? Ai, eu aveam eu deja o iubită. Vai de capul meu. Și-a intrat pe mine, bă, eu am și uitat. Cam o... Și că nu o să întreb. Sau nu? Asta mi-a luat-o pe...
aici, bă? Raul? Bă, un pic că îmi trebuie cu acela. Cu cine? Ajută-mă un pic să-l prind, fraier. Să dau bloc la ăsta? Da. Stai, dă-te, că trebuie să-l prind, să dau bloc. Ah. Rapandul la gura. Îl primesc la mine în casă și când în casă la mine... Oh. Dă-te bă, Știi ce fac, nu? E normal că nu-l primesc. Nu pot. Nu că bă, iubirea mea. Am zis că nu pot să-l omor pe ăla. El are... Apoi, ce-o iubiu. Apoi. Să pot pe capul cu... Și vine acum cineva! Cum e numărul tău la casa ta? Nu știu. Nu mai știi. Bă, a murit fix. Când vinea... Mă găsești, mă, știi cum arată casa. Te-am găsit, a ieșit. Nu știu ce a făcut. Spar ceva. Cine e asta? E un copil mic. Bă. Nu, am vrut să dau o pisică, na. Am dat o pisică. Deși dumneavoastră o pisică, na. Că am prea multe pisici. Deci ne-a băgat pisicile în seamă. Bă. Mamă! Flopa! Ai, uita-mă de la... Mai ții minte... Trebuie cu bani, bă. Tot ăsta e prost care dansează aici. Vai de capul lui. Așa. Gata, bun, intrat Andrei pe mine. Serios? Da. E și la mine. E și la mine. Andrei. Te zic lui Andrei repede. Bă, zi lui Andrei să vină la casa care-i numărul tău ca să-mi vin și eu. Zi să vină la numărul 14, acum, zi! Zi tu că eu conduc. Andrei a zis, bă, să nu vadă. El nu e Andrei.
Eu merg să iau un prieten. Eu cu nevasta, bă. Ce vrei? La pisica asta. Unde e nevasta? Oh, Andrei. Zi unde întrebă, întreabă-l unde e, ca să vin pe el. Ce? Vrei bani? Ce vrei? Unde Andrei, bă? Gata! Yes! Îl am pe Andrei, iarăși! Yes! Voi nu știți de Andrei, dar e un prieten foarte bun. Unde Andrei, bă? Și-a făcut o casă. Nu, bă, l-aduc acum. Zi să vină la numărul 14, da? Știu unde 14, nu? Dar l-aduc eu. Da, mă, da! Bă, Andrei, vezi că eu am prieten. Ha. Așa, Zi să mă schimb, că nu vreau să mă văd așa frumos, adică eram mai așa de gagiu. și prostii vorbești acum. Nu, adică eram îmbrăcat de drăguț, adică. Înțelegi? Eram îmbrăcat drăguț. Ce fac să pun una rea? Nu una rea, una... Cât mai dură? Tu le-ai adus pe Andrei acolo! Da, bă. Trebuie să-ți dau. Ce s-a zis? Să știi? Eu nu știam. Dar ce cauți, mă? Cum adică ce caut? Ești afară nevoie. Lasă-mă să-l văd pe Andrei. Eu sunt, da. Ah, Ce zici eu? ok. I-am zis lui Andrei și a crezut că zic ei, da. Nu știam că de acum arată așa. Bă, ce bine e viața asta, nu? Ce e asta? Unde să... Erau bătâni. Stau lângă Andrei aici. Aprinde bă ăla! Pe butonul ăla roșu, hai. Dar n-am niciun buton roșu. Ăsta! Aprinde-l. Ah. Așa. Și dau la toți Coca-Cola. Da Coca-Cola. Da Coca-Cola. Gata. Ce vine prostul ăsta de bloc?
Mai vii tu. Bune. Nu știu, mă duc să văd. Sigur e în casă. Aici. Bă, cine dracu e ăsta, bă? Nu știu, de sunt proști ăștia. Bă, nu pot să-i dau bloc. What the fuck? Bă, ăștia sunt proști, totali. Doamne, ferească! Stai, Andrei, îți arăt toate chestiile pe care le aveam eu. Că le-am învățat acum. Cine a pus pe casa asta? Ce a pus? Ce se întâmplă? Raul! Ce se ploiese? Închide ușa după tine. Bă, ce dracu e casa mea? Lasă pe asta. Dar ce-i asta? What the fuck? Ce? Nu, că... Pune o casă. Dar ce mulezează ăștia? Raul, ce faci? Pe cine îl iei? Tu l-am vrei să urci. Dă-l... Babu, nu mai sta! Fă ceva! Fă ceva! Dar n-am ce să fac. Ce zis? Aceeași casă. Zic că da. Asta este român? Da. Așa. Ce dracu, nu mai pot.
Opa, a plecat. Bă, Ziluan, trebuie să închid ușa. Închid ușa. Nu mai zic nimic. Raul, What? Hai, vin înapoi, bă. ce casei? Da, cum să zic eu, uite. Îmi dăm bloc, doamne, nu m-am dat bloc, adică să nu mai fie bloc. Dăm bloc, așa. Bă, Dracula, ce? Nimica. De ce scris pe Dracula? Nu mai contează. Cine vrea Coca-Cola? Ușa, închide-o! Închide ușa, așa! Sunt foarte rănit. Ce mă rog vrei să-ți dai eu? Hai. Facem un grătar aici. El, bă, că se supără, bă. Fugi, mă, ce grătar, dar ce Dar asta scoate e? din casă, e nebunule. Fugi în grătar! Tu vezi cum arăți, bă? Uite un pic la tine. Cum arăți. Cum e? Uite un pic la tine. Că nu pot să vă ajut cu furatul. Îți place asta? Ce-ți place? Ok, îți acceptă. La furat. Grătarul îl lăsăm aici. M-am necat cu ceva, nu știu ce neavă aveam. Gât. Dar nu vreau să muri. A, treci, ce ai făcut? Mamă, asta simt și eu. Mă stupid. Dar time. Hai, da. Ce că fac? Nu mai zic nimic. Da, ia. Avem grijă, dar hai, deschide ușa. Aromate. Hai, da. Raul! E tu mașina. Intră în mașină! Trebuie să mergi cu 50. Puneți. Bă, puneți să dați să fii criminal, să vadă lumea. E aceea de la job cu mască. Ok. Hai, da. Hai că iau eu. Dar cum te faci? Și învăț pe aia. Stai așa că iau cu eu. Hai, da. Eu iau pe aici, bă, nu mai pot. Păi da, asta am vrut să fac acum. Hai, hai, hai. Să
Moare și fă ceva. What the fuck? Stai pune Dracula, bă. Nu știu. Ah. Du-te pe ușa aia maro. Haide. Hai de capul tău, hai. Și ce nu se mori? Nu mai pune întrebări. Știi când te duci, du-te la Andrei așa. Așa. Zic eu vin cu mașina. Zic că am fost căutat, căutare poliție. Nu ne întrebă, cred că doarme sau ce face. Hai, capule, se pune. Bă, e Andrei. Ok, să nu mai te prind rătar. Andrei acasă? Nu! Raul! Tu vii în fața poliției! Tu vii în fața poliției! Nu mai zic nimic mai zic. Bă, dar e Andrei, bă. Andrei, ce asta? Nu! Stai că n-am vrut. Bă, deci, ăsta e Andrei. Asta nu e Andrei! De cine? Uite-te la el, cum îl cheamă. Asta nu e Andrei, nu se schimbă așa. Bă, închide ușa. Ușa, bă, că e discuiată, bă. Eu?